viața profesională și tot ce trăim bine sau mai puțin bine acolo e parte dintr-un întreg mult mai cuprinzător decât strict orele petrecute la birou și în momentele astea în care ni se clatină sensul sau claritatea cu privire la ce vrem să facem profesional sau despre ce suntem, în continuare mai e multă viață pe lângă orele alea. Din punct de vedere organizațional, are sens să fac orice om din organizație să fie cât mai ușor de înlocuit. Însă, cu cât îl fac pe omul ăla mai ușor de înlocuit, cu atât am șanse mai mici ca el să contribuie cu toate abilitățile și cunoștințele lui. Viața sau munca noastră nu vin la pachet cu un manual în care ni se spune ăsta e sensul tău pe pământ, asta este sensul muncii și așa mai departe. Iar asta e în mod egal și o provocare, dar și o oportunitate frumoasă, pentru că la pachet cu lipsa de sens intrinsecă sau lipsa asta de sens predefinită, apare și tema cum că mintea noastră construiește fire narrative ca să justifice ce trăim. Asta e o înclinație a psihicului nostru să inventeze povești care să justifice realitatea noastră afectivă, ce simțim. Și e mult potențial în asta, în ideea în care putem să dăm vieții și muncii noastre sensul pe care noi avem nevoie să-l trăim la un moment dat, iar mai târziu în episod o să vă și arătăm un model despre cum, pe măsură ce nouă ne evoluează focusul atenției sau ne evoluează conștiința, sensul muncii noastre poate să se schimbe foarte mult și nu e nimic în neregulă cu asta. Salutare, oameni buni! Bine ați venit la un nou episod în care de data asta, după ce am povestit despre piața muncii în general, în România al 2025, ne-am uitat un pic la viitorul muncii și la viitorul educației, care ar trebui să ne pregătească pentru mediul în care vom lucra. În episodul ăsta o să ne uităm la cum ne găsim sau cum ne regăsim sensul muncă la nivel individual. Și am alături de mine pe Luciana și pe Adrian în acest episod. Salutare, Paul, salutare! Salut! Ne găsim sensul în muncă făcând un episod împreună. O să fie multe de povestit, mai ales că contextul de la care pornim în episodul ăsta despre sensul muncii este că atât în România cât și în restul lumii oamenii nu prea își mai găsesc foarte mult sensul muncă. Sau cel puțin așa ne zic datele pe care vi le-am povestit în episodul 1, unde aveam un nivel de angajament foarte slab în relație cu munca mai peste tot în Europa, iar România stătea cel mai bine dintre țările care nu stau bine. Eram pe locul 1 în topul ăsta cu un angajament de 36%, adică aproximativ 36 dintr-o 100 de oameni se simțeau angajați sau foarte angajați în munca lor și avem o diferență, iată, de 2/3 care nu prea simt angajament, nu-și mai găsesc foarte mult sensul în relație cu munca. Acum, dat fiind cât de mult petrecem la muncă în viața noastră și cât de multă muncă e de fapt în lucruri pe care le facem și nici le considerăm a fi muncă, despre toate orele de după birou în care ne gândim la poate sarcini de serviciu sau dacă suntem antreprenori sau lucrăm pe cont propriu, sunt multe momente în care nu suntem fizic la serviciu, dar ne gândim la lucruri care țin de treabă. Activitatea profesională și, în general, ce numim muncă, ne ocupă foarte, foarte mult timp și foarte multă bandă mentală, așa că de asta am simțit foarte tare nevoia episodului ăsta în care să încercăm să aducem un pic de structură, de claritate, în relație cu cum putem să găsim sens în ce facem profesional sau să-l regăsim, dacă cândva l-am avut și l-am pierdut. Adică, așa cum ne spunea Mihai Zânt, de exemplu, la lansarea ADN Vocațional, noi petrecem, și așa cum am povestit noi și la începutul sezonului 12 de podcast, noi petrecem mai bine de jumătate din viața trăită cu ochii deschiși, fiind conectați într-un fel sau altul la muncă din viața adultă. Și noi tocmai trăim, aș adăuga eu, încă nu știu cât a ajuns deja să fie revoluție industrială, care iarăși vine și schimbă cum se întâmplă munca sau în ce constă efectiv munca noastră și s-ar putea să fie cea mai mare schimbare de până acum. Cel mai probabil. Asta produsă de AI o să fie cea mai mare și, iată, în contextul ăsta,
sensul pe care l-am avut până acum, identitatea pe care ne-o legam și o asociam cu ce facem profesional, începe foarte tare să clatine. O să povestim și în sezonul ăsta când ne uităm la reconversii sau recalificări sau shift-uri în carieră despre ideea asta de carieră de tip portofoliu, în care identitatea noastră nu mai e la fel de mult legată de un rol sau de ce scrie pe diploma de facultate sau pe cartea de vizită. Dar în începutul episodului ăstuia aș vrea să aduc în discuție o idee pe care Luciana a propus-o când ne gândeam, când documentam, o să o invit să o exprime ea, pentru că e ceva foarte frumos și filozofic de la care putem pleca. Da, e o idee care e cumva inspirată de Dorin, care, deși n-a intrat astăzi cu noi în episod, a reprezentat un punct de inspirație pentru mine, care a vorbit în multiple materiale despre faptul că noi povestim despre viața profesională și viața personală, respectiv cum construim echilibru între astea două, ca și cum ele sunt două lucruri separate sau două vieți separate pe care noi le trăim. Și Dorin a vorbit în multe rânduri despre ideea asta de integrare a celor două într-o viață unitară până la urmă pe care o trăim, și de acolo a venit gândul ăsta pe care am vrut să-l punem la începutul episodului, că propunerea noastră astăzi va fi să ne uităm la sensul nostru cu munca sau în relație cu viața profesională ca fiind o instanță din multiple pe care noi le trăim atunci când ne uităm la sensul nostru în relație cu viața. Sau tu cu munca e o instanță a lui tu cu viața. Eu ce găsesc util în ideea asta e că ne ajută cumva să vedem că viața profesională și tot ce trăim bine sau mai puțin bine acolo e parte dintr-un întreg mult mai cuprinzător decât strict orele petrecute la birou și în momentele astea în care ni se clatină sensul sau claritatea cu privire la ce vrem să facem profesional sau despre ce suntem, în continuare mai e multă viață pe lângă orele alea. Altă idee pe care am vrea să o folosim în setarea de cadru e totuși să vedem care sunt lucrurile pe care cercetarea ne spune că le găsim în mod universal ca fiind aducătoare de sens. Ce ne dă nouă sens în general și aici fac trimitere la 2-3 idei sau studii. Unul pe care îl numesc pe scurt este cercetarea asta a lui Daniel Pink despre ce ne motivează intrinsec. A publicat-o în cartea numită Drive, acum mai mulți ani, cu subtitlul Adevărul surprinzător despre ce ne motivează cu adevărat, unde el vorbea despre faptul că dincolo de recompense și pedepse sau morcov și bețe, carrots and sticks, cum făcea trimitere la ideea asta în carte, noi avem și motivații intrinseci, interioare, fără legătură cu o presiune, fie de tip recompensă sau de tip pedeapsă din exterior. Și cele 3 elemente pe care el le numea acolo erau autonomie, că noi ne găsim multă satisfacție și multă motivație în a avea libertate de acțiune, de gândire, de simțire, deci componenta asta de autonomie, măiestrie, să devenim din ce în ce mai buni la ceva ce contează pentru noi, lucru în care investim timp și investim energie și investim resurse pentru că ne aduce satisfacție ca activitate de sine stătătoare. Și numărul 3, cu trimitere la episodul nostru, este sens. Higher purpose sau sens înalt, scop înalt, îl numea Daniel Pink acolo. Ideea asta că pe noi ne motivează să simțim că contribuim la ceva care contează pentru noi și care de obicei e mai mare decât noi. Că e o cauză socială, că e o cauză educațională sau o cauză în care credem. Ăsta e modelul lui, propunerea pe care o face, care a avut foarte multă tracțiune. Fără să mai intru în ele, se leagă foarte mult propunerea asta a lui Daniel Pink și de ce propuneau alți 2 cercetători într-o lucrare despre teoria autodeterminării, în Self-Determination Theory, unde e foarte similar, elementele sunt foarte similare. Dar, ca să-i ridicăm lui Adrian o minge la fileu pe care o va folosi într-un episod viitor, în continuare o să vă vorbim și despre un model propus de Martin Seligman, care e un psiholog american, care a și condus asociația, cred că e americană, a psihologilor, care este supranumit așa și părintele psihologiei pozitive, respectiv Martin Seligman. Da. Mulțumesc, Paul, pentru mingea ridicată la fileu
Și modelul lui Seligman din zona asta a psihologiei pozitive este așa numitul model PERMA. E un model care se uită la ce ne aduce nouă, îmi vine să zic, satisfacție, stare de bine sau chiar fericire. Și fiecare literă corespunde cu câte un element din model. P-ul este de la Positive Emotions, e nevoia noastră de a trăi emoții pozitive plăcute. E-ul este Engagement, e nevoia noastră de a fi în stare de flow, de a intra în starea aia în care nu mai simțim cum trece timpul în timp ce facem ceva în care suntem fully engaged în ceea ce facem. R se referă la relationships, e nevoia noastră de relații semnificative. M este meaning, este fix sens, subiectul discuției noastre de astăzi. Și A-ul vine de la achievement, este nevoia noastră de a realiza lucruri care ne provoacă, ne forțează să ne ducem mai spre maximul abilităților noastre, nu să rămânem să nu rămânem în zona de confort, ci să trebuiască să ne străduim un pic în plus, să facem mai bine decât am făcut până acum. Și am simțit să aducem și modelul ăsta în discuție în setarea de cadru a episodului, pentru că, iată, e încă un cercetător, încă un model care vorbește despre faptul că sensul e un motivator foarte puternic pentru noi, e ceva ce contează mult pentru noi și ceva ce căutăm. Și asta mă duce cu gândul la un al treilea lucru pe care vrem să-l punem pe masă la începutul discuției este, așa nume, munca lui Viktor Frankl, care e supraviețuitor al Holocaustului, e un psihoterapeut austriac, dacă mi-aduc bine aminte, omul care a scris Man's Search for Meaning, omul în căutarea sensului vieții, despre experiența lui în lagărul de concentrare și nu numai. Și acolo am auzit ideea asta, care pentru mine a avut mult sens, apropo de titlul episodului, și cu care am și cuplat emoțional tare în perioade mai întunecate așa din viața mea. Spunea, cred că chiar cu cuvintele astea, că omul care își găsește DC-ul poate să îndure aproape orice cum. Și în engleză asta sună mult mai frumos. Ideea asta că the man who finds his why can bear almost anyhow, pe care el o ilustra cu tot ce trăise atât el cât și ceilalți oameni care au fost deținuți în lagăre. Povestea despre faptul că oamenii care reușeau să dea un sens suferinței lor, să găsească ceva semnificație în suferința lor, fie că își propuneau să supraviețuiască sau să îndure, să ducă fiecare zi ca să-și revadă familiile sau ca să scrie o carte despre experiența asta, să nu mai trăiască omenirea niciodată un moment similar, sau să înapoieze un obiect al unui alt deținut care murise familiei acelui deținut sau orice altă formă de a găsi sens, drept un motivator foarte puternic în a rămâne în viață. Și spunea că în momentul în care oamenii își pierdeau sensul, nu mai puteau să găsească sens sau să dea sens, să inventeze sens pentru suferința lor, ăla era momentul în care încă erau fizic în viață, dar când te uitai în ochii lor, m-a și impresionat cum a pus asta în cuvinte, oamenii arătau ca un corp care nu mai era locuit, era încă în viață biologic vorbind, dar nu mai era în viață psihologic și emoțional vorbind, și la scurt timp după se și stingeau din viață. Uf, frumos spus. Da. Și mai fac o completare aici, ca să mai adăugăm încă un argument pentru de ce DC-ul, de ce sensul pe care îl dăm lucrurilor e un motivator foarte important, inclusiv din perspectivă organizațională, lucru pe care o să-l detaliem mai mult în episodul de săptămâna viitoare, când vorbim cu Iuliana Stan și despre ce pot face organizațiile ca să mențină sentimentul ăsta de sens în relația noastră cu munca. Dar mă întorc aici, din perspectivă organizațională, în Start with Why, Simon Sinek are ideea asta că liderii care inspiră cel mai mult acțiune și engagement, apropo de ce ziceai și tu, Paul, mai devreme, în oamenii din echipele sau organizațiile pe care le conduc, sunt și cei care sunt cei mai capabili să-i conecteze pe oameni cu the bigger purpose, să zicem, scopul mai înalt pe care îl are organizația aia. Chiar dacă eu sunt o bucățică mică dintr-un sistem mai amplu și poate că n-am acces direct la livrabilul final, n-am acces direct la impactul pe care îl avem, dacă sunt înconjurat de lideri sau am în echipa în care fac parte un lider care e capabil
să mă mențină conectat la de ce facem noi lucrurile pe care le facem, e o șansă mai mare că o să am un sentiment de sens mai puternic. Și uite, aici că tot ai adus în discuție ceva organizațional, vreau să dublez ideea asta. Eu am făcut o formare anul ăsta într-o metodologie care se cheamă Six Team Conditions, 6 condiții ale echipelor. E o metodologie foarte faină dezvoltată de doi cercetători de la Harvard, Richard Hackman îl cheamă pe unul dintre ei și Ruth Wagman. Și, mă rog, e mult de vorbit despre ea, dar una din aceste 6 condiții, care se leagă foarte tare de ce vorbim noi, e chiar una din cele esențiale, că sunt 3 condiții esențiale și 3 condiții facilitatoare sau ajutătoare, și una din astea 3 esențiale este scop convingător sau compelling purpose, care se referă la ideea asta că oamenii au nevoie să aibă clar definit scopul, să fie provocator. Și în engleză, al treilea cuvânt pentru scop era consequential, să existe consecințe palpabile, să aibă impact cumva munca lor în slujba acelui scop. Deci și Simon Sinek acum, cred că aproape 20 de ani când a ținut discursul și apoi a scris și cartea Start with Why, dar și o metodologie mai recentă confirmă cât de important e și la nivel individual și la nivel organizațional ca oamenii să simtă că au sens și au scop. Și aș mai adăuga eu cu pălăria de absolvent de istorie, completând ideea de la început. Asta e ceva ce a schimbat foarte tare Revoluția Industrială, pentru că anterior noi fie eram în situația în care munca noastră consta în esență în a ne cultiva hrana pentru noi și familia noastră, fie eram niște meșteșugari care aveau contact cât se poate de direct cu oamenii pe care îi ajutau. Da? Eram fierar, potcoveam calul vecinului, cal de care vecinul avea nevoie ca să-și cultive hrana lui, ceea ce e o situație în care eu văd impactul muncii mele asupra unor oameni care sunt aproape de mine, ori asta s-a schimbat odată cu Revoluția Industrială și pe măsură ce munca noastră devine mai complexă, mai specializată, mai deconectată de oamenii care beneficiază de ea, scade acest sens inerent pe care fie e nevoie să ne-l căutăm în altă parte, fie e mai greu să-l găsim în munca noastră. Și aici paradoxul organizațiilor este că, din punct de vedere organizațional, are sens să fac orice om din organizație să fie cât mai ușor de înlocuit, însă, cu cât îl fac pe omul ăla mai ușor de înlocuit, cu atât am șanse mai mici ca el să contribuie cu toate abilitățile și cunoștințele lui. Și mai demotivant. Exact. Bun. Mulțumesc, Adi, și pentru perspectiva asta. Acum, am petrecut mai bine de un sfert de oră stabilind cât de important e sensul din toate perspectivele astea, de la psihologic, la organizațional, la istoric, și e un lucru de păstrat în minte pentru următorul segment, în care o să vorbim un pic despre ideea asta cum că atât viața cât și munca nu prea au un sens inerent. Noi am mai avut un episod în urmă cu mai multe sezoane în care am vorbit de ideea asta că nu există un sens universal sau, mă rog, din perspectivă științifică nu e neapărat un sens universal, putem să ne uităm spiritual, religios la asta și să vedem totuși niște linii de ghidaj, dar altfel, viața sau munca noastră nu vin la pachet cu un manual în care ni se spune ăsta e sensul tău pe pământ, asta este sensul muncii și așa mai departe. Iar asta e în mod egal și o provocare, dar și o oportunitate frumoasă, pentru că la pachet cu lipsa de sens intrinsecă sau lipsa asta de sens predefinită, apare și tema cum că mintea noastră construiește fire narrative ca să justifice ce trăim. Asta e o înclinație a psihicului nostru să inventeze povești care să justifice realitatea noastră afectivă, ce simțim. Și e mult potențial în asta, în ideea în care putem să dăm vieții și muncii noastre sensul pe care noi avem nevoie să-l trăim la un moment dat, iar mai târziu în episod o să vă și arătăm un model despre cum, pe măsură ce nouă ne evoluează focusul atenției sau ne evoluează conștiința, sensul muncii noastre poate să se schimbe foarte mult și nu e nimic în neregulă cu asta. Și aici aș completa din nou cu pălăria istorică. În cartea Sapiens, Yuval Harari, în esență... Alt istoric. Exact. El spune că această capacitate a noastră de a crede în ficțiuni împărtășite este ceea ce ne-a permis să colaborăm la scală foarte, foarte mare. Grupuri mai mari de
niște sute de oameni în numele unor idei abstracte vagi, cum ar fi un popor, un oraș, o națiune, inclusiv o companie, o firmă din care simțim cu toții. Da, Mundra. El folosește exemplul ăsta cu Peugeot. I-a plăcut lui foarte mult exemplu cu Peugeot și cum foarte mulți oameni și-au pus energia, inteligența, creativitatea la dispoziție și au colaborat pentru ceva ce au inventat ei. Peugeot nu e ceva ce există fizic în lume, e un brand, e o percepție împărtășită de mulți oameni. Foarte bună și perspectiva asta, deci avem pe de o parte o minte care construiește fire narrative care să dea sens, claritate și structură vieții noastre. Pe de altă parte, firele astea narrative împărtășite, numite și ficțiune, ne-au ajutat să colaborăm și să progresăm la scară foarte mare. Bun, în contextul ăsta, noi am vrut să aducem și un model la care să ne uităm un pic mai în detaliu, ca să vedem și pe parcursul unei vieți cum ne evoluează sensul, respectiv care sunt lucrurile pe care punem cel mai mult focus. Și în sensul ăsta, Paul, aș vrea să te invit să trecem la bucata din conversație despre modelul despre evoluția conștiinței a lui Richard Barrett. Cum arată sensul așa cum îl vede el, cum evoluează de-a lungul vieții și unde se duc de fapt atenția și energia noastră. Aici o să facem o prezentare pe scurt a modelului ăstuia, pentru că el de altfel e o formare care durează mai multe zile. Dacă o să vi se pare interesant și vreți să aprofundați, vă recomand foarte tare cartea numită Evolutionary Coaching, scrisă de Richard Barrett, și în spatele cărții astea sau la baza cărții stă și o formare pentru cei care sunteți educatori, psihologi, psihoterapeuți, coach sau oameni care în general sprijiniți alți oameni în călătoria lor de dezvoltare. E un model foarte fain. Pe scurt, modelul ăsta al lui Richard Barrett se sprijină și se construiește pe perspectiva pe care și Maslow a observat-o, și anume că pe măsură ce noi ne adresăm niște nevoi psihologice, focusul atenției noastre, respectiv conștiința noastră, are tendința să evolueze, să graviteze către alți poli, către alte sfere de interes. Și Barrett, care și-a petrecut mai toată cariera studiind subiectul valorilor, a construit modelul ăsta mult în jurul ideii de valori. Aici, apropo, dragilor, dacă vreți să aprofundați, există un episod în sezonul 12 fix despre valori, în contextul orientării vocaționale și a proiectului ADN vocațional. Vorbim acolo despre cum să-ți identifici valorile, recomandăm și teste pentru subiectul ăsta și unul dintre teste e chiar unul inventat de Richard Barrett, despre care povestim acum. Și el vorbește cum că atenția sau conștiința noastră e structurată în 7 niveluri. Plecăm de la nivelul 1, care corespunde unor nevoi foarte de bază, nevoi fizice, nevoia de supraviețuire fizică, unde intră nevoia de hrană, de apă, de adăpost, de siguranță fizică și așa mai departe. Și merge până la nivelul 7, o să trec ușor prin fiecare dintre ele, dar nivelul 7 fiind cel mai evoluat, cel pe care îl atingem în general în toamna, respectiv iarna vieții noastre, unde focusul atenției noastre merge foarte mult pe a fi de folos, a servi dintr-un spațiu de ăsta altruist, lipsit de așteptări, generații viitoare, familie, planetă și așa mai departe. Acum, dragilor, când ascultați descrierea acestor niveluri, e important să vă uitați la ea ca la o hartă, nu ca la teritoriu în sine. E un model care încearcă să explice de ce în momente diferite ale vieții noastre putem să ne simțim motivați, mânați, însuflețiți de lucruri diferite. Nu mi se pare că e un model absolut, e un model care construiește peste altele, e, cum spuneam, mai degrabă ca o busolă, ca o hartă care vă poate ajuta să vă orientați în propria viață. Eu o să vă dau și niște intervale de vârstă pentru nivelurile astea, așa cum le-a studiat Richard Barrett, dar putem să fim înaintea timpului nostru în relație cu modelul, putem să fim mai în urmă, nu e nimic în neregulă, e mai degrabă despre a încerca să vedem unde suntem și a înțelege că oriunde suntem e ok și că sunt niște nevoi acolo care trebuie să adresate. No, cu acestea fiind spuse, începem cu nivelul numărul 1, care este nivelul focalizat pe supraviețuire, cum spuneam. La nivelul ăsta, sarcina noastră este să ne satisfacem nevoile fizice și de supraviețuire și
în general e un nivel pe care îl parcurgem în primii ani din viață. Barrett spunea că undeva în primii 2 ani, 2-3 ani, nivelul ăsta este parcurs. Foarte important de menționat este că la primele 3 niveluri, dacă ele nu sunt satisfăcute cu bine, rămânem cu niște frici sau niște convingeri inconștiente care riscă să ne țină pe loc sau să ne țină într-un spațiu de mare consum de energie și preocupare pe tema aia. La nivelul 1, care este ăsta al supraviețuirii sau al viabilității, îl mai numește în profile mai noi, de exemplu viability, nu doar safety, dacă nu avem nevoile astea de bază satisfăcute, putem să rămânem cu o frică inconștientă de a nu avea niciodată de ajuns. Și asta cum ne afectează sensul profesional sau personal ulterior, este că putem să ne trezim, deși avem destulă mâncare, avem casă, avem adăpost, avem resurse să fim viabili și să supraviețuim, că trăim cu un sentiment constant de neajuns. Material, alimentar, vorbim aici despre lucruri fizice, încă nu emoționale. Ăsta e nivelul 1. La nivelul modului în care luăm decizii, aici Barrett spunea că nivelul ăsta 1 e guvernat de instinctele noastre, deci vorbim de structuri subcorticale, dacă vorbim despre maparea nivelurilor ăstora în creier, deși, tot creierul participă la toate, dar aici vorbim despre un stil de luare al deciziilor profund inconștient și cu focus pe sine și cu răspunsuri mai degrabă instinctive. Ok, odată ce am trecut de acest prim nivel, în viziunea lui Barrett, către ce merge atenția noastră, Paul? Nivelul 2, cum îl povestește el aici, este un nivel care se numește relaționare, conformare sau, generic vorbim, focus pe relații. E un nivel la care misiunea este asta de a ne simți protejați și iubiți, văzuți, valorizați, dar acum nu mai vorbim la nivel fizic, vorbim interpersonal. Vorbim despre a simți că suntem văzuți de cei din jur, a simți că nevoile noastre sunt relevante, că aparținem unei relații, unui grup. Aici simt să fac clarificarea asta că modelul ăsta se uită foarte mult după focusul atenției. Noi știm de altfel din teoria atașamentului că înaintea nevoii de mâncare și de apă sau orice altceva e nevoia de conexiunea cu figura centrală de atașament. Deci pentru cei care sunteți familiari cu toate episoadele sau toate conversațiile noastre pe tema asta, modelul lui Barrett e ceva dincolo de aspectul ăsta foarte precablat în creierul nostru al atașamentului. El spune că în perioada asta devenim și conștienți de importanța relațiilor și, într-adevăr, noi avem mai multe amintiri conștiente după 2 ani, 2 ani jumate, când încep să se formeze. Și el povestește că etapa asta în care foarte mult din focusul atenției noastre este pe a aparține, pe a obține acceptare, pe a ne simți în siguranță în relație, dacă e parcursă cu bine, e parcursă undeva cam până la vârsta de 8 ani. Ceea ce corespunde și cu ce am învățat eu, de exemplu, la partea asta de etape ale dezvoltării morale, că este o primă etapă în care, în esență, mă conformez la regulile familiei, la ce există în jur, mă adaptez practic la mediu și mă potrivesc eu în el. Și exact asta e ideea centrală, că după siguranța fizică, pe care dacă am parcurs-o cu bine, ni se mută atenția pe siguranța asta interpersonală, relațională, unde sunt disponibil să iau forma echipei, familiei, grupului, ca să mă simt safe. Dacă am parcurs-o cu bine, ajungem imediat la nivelul 3. Dacă nu, rămâne credința, frica asta că nu sunt suficient de iubit sau iubibil. Și putem să observăm la noi ulterior că avem multă preocupare, că dăm mult sens, fabricăm mult sens și personal și profesional în jurul eforturilor ăstora de a fi acceptați, văzuți. Aici poate să apară tendințe, de exemplu, dacă nu-i parcursă cu bine etapa asta către people pleasing, către a te sacrifica pe tine ca să obții acceptarea grupului, ce numea și Gabor Mate, respectiv Gordon Neufeld în diferite lucrări ale lor, sacrificarea asta a autenticității pentru atașament. Ca să aparțin, sunt dispus inconștient să curatorizez, să suprim, să amplific anumite părți din mine. Și asta e congruent cu psihologia dezvoltării, cu faptul că nevoile din sfera asta de atașament, simbioză, au prioritate în fața nevoilor de tip dezvoltare, autonomie, creștere. Și se leagă foarte bine cu ce zice aici Adi, pentru că la nivelul 3,
care e și cel mai lung din perspectiva modelului lui Richard Barrett, are loc undeva între 9 și 29 de ani, deci din toate 6 e cel care durează de departe cel mai mult, ajungem la un nivel unde focusul nostru ajunge să fie foarte mult pe performanță. Să ne construim un sentiment de valoare personală, o stimă de sine bazată de data asta pe ce facem. Și le pun în complementaritate, așa. Nivelul 1 este despre siguranță fizică, nivelul 2 este despre siguranță interpersonală, relațională, nivelul 3 este despre siguranță bazată pe performanță, e despre a trăi experiențe, a te pune în situații, a te expune la condiții și contexte în care să-ți dai seama la ce te pricepi, la ce ești bun, să performezi pe anumite domenii în relație cu anumite sarcini și să îți dai seama că ești valoros, că ești competent. Acum, dacă ne uităm și la intervalul de vârstă pe care el îl propunea aici, acest 9-29 e în general perioada în care trecem prin tot felul de forme de educație, pătrundem în medii sociale, comparative, putem să vedem cum stăm în relație cu cei din jur pe diferite domenii, începem să primim și niște feedback despre ce facem bine, respectiv despre ce facem mai puțin bine, și e și momentul în care mulți dintre noi depunem mult efort mental, mult focus, ne găsim mult sens în a demonstra, în a performa și în a demonstra. Ăsta e nivelul 3. Mm-hmm. Deci aici ar fi și nivelul la care dacă începem să descompunem sensul ăsta, s-ar putea să găsim mai mult sens în a fi productivi la locul de muncă, în a fi productivi, în a lua note mari, în a scora multe ore. Da, în a munci multe ore, dar în a munci multe ore ca să demonstrăm că mai poți să muncești multe ore pentru siguranță materială și la nivelul 1, sau să muncești multe ore pentru a obține acceptare și a nu fi respins, care e nivelul 2. Deci supraviețuire nivel 1, conformare, relaționare nivel 2, diferențiere, stimă de sine, performanță nivel 3. Și dacă mă observ că stau până la 12-1 noaptea ca să demonstrez, să ies în evidență, să fiu cel mai bun, să mă disting de cei din jur, atunci probabil că la momentul ăla cele mai multe valori ale mele sunt adunate la acest nivel 3 al evoluției conștiinței mele. Mie mi se pare mișto că corespunde momentul începerii cu momentul despre care, cel puțin eu mi-aduc aminte de la psihologia dezvoltării, că devine mai important rolul figurii secundare de atașament, de regulă tatăl, pentru că e această etapă care e despre a performa, despre a face lucruri. Nevoia e mai mare de un mentor care vine cu mine în larg și mai puțin de un safe haven. De o bază de siguranță. Da. Foarte utilă perspectiva asta. Deci dacă nivelul 1 e ceva foarte de bază, foarte instinctual, nevoi fizice, la nivelul 2 vorbim mult despre utilitatea, rolul, îți mulțumesc, Adi, că ai completat cu asta, rolul mamei, tradițional vorbind, dar vorbim despre baza de siguranță, safe haven-ul sau secure attachment base, sub baza asta de atașament securizant. La nivelul 3 e momentul în care, având celelalte două niveluri parcurse, că asta e foarte important de menționat, deci noi trecem prin ele pe măsură ce satisfacem nevoile de la nivelurile inferioare, ajungem în momentul în care suntem în siguranță fizic, suntem în siguranță emoțional, relațional, interpersonal, ne simțim văzuți, valorizați, nevoile noastre au fost adresate corespunzător și acum vrem să explorăm, să performăm, să ne distingem și să ne diferențiem de cei din jur. Și uite, o să dau și un exemplu un pic trist aici, dar e atât de clar și grăitor că merită totuși adus în discuție. Barrett vorbește că aceste prime 3 niveluri, dacă nu sunt adresate corespunzător, psihicul nostru rămâne cumva blocat la nivelul respectiv. Și mie la nivel 3 îmi vine un exemplu foarte grăitor de om care a rămas blocat aici, și anume Trump. Dacă ne uităm la tot ce face Donald Trump, de la cum vorbește, cum acționează, se vede că toate cuvintele și acțiunile lui sunt în jurul acestei nevoi de a ieși în evidență, de a se diferenția, de a fi văzut, de a fi mai bun ca alții, că e chestia asta cu competiția, cu being a winner. Nobody knows more than I do. Exact, nimeni nu știe mai mult ca mine pe subiectul ăsta. A fost cel mai bun Bill din istoria Americii, cel mai de succes lucru din istorie. Și foarte multă comparație unde nevoia lui nu este să fie safe,
să fie în siguranță, nu este să fie acceptat, este să iasă în evidență, să diferențieze pozitiv câștigător față de cei din jur. Și Trump, chit că la momentul la care noi înregistrăm e un om care are 80 de ani sau așa ceva, plus minus câțiva, psihologic, atenția, conștiința, focusul lui mental a rămas blocat la acest nivel. Și e ilustrativ atât pentru nivelul ăsta când e foarte nesatisfăcut, deci cum arată un om care are nevoile de nivel 3 atât de nesatisfăcute că nu poate să deplaseze de acolo, cât și ilustrează ideea asta că, indiferent care ne e vârsta biologică, dacă psihologic n-am parcurs etapele astea în ordine, sensul nostru poate să rămână blocat la nivelul la care am avut lucruri nesatisfăcute grav. Mhm. Și totodată, uitându-ne la poziția pe care o are în momentul ăsta Donald Trump, putem și să observăm că e un set de trăsături și un set de comportamente pe care, într-un fel sau altul, le apreciem, le recompensăm, le punem în poziții de putere. Gândul meu aici fiind că, și din nou o să abordăm asta mai în detaliu săptămâna viitoare în episodul despre ce fac organizațiile, gândul meu fiind că s-ar putea să fim în contexte organizaționale sau de viață în care sensurile pe care le dau sau pe care le recompensează cei din jur sau sistemele din jurul nostru să nu fie neapărat aliniate cu ce e cel mai important sau cu sensul pe care avem noi nevoie să-l dăm muncii noastre în momentul ăsta. Și poate că e util, inclusiv prin lentila asta a lui Barrett, să ne uităm unde suntem noi individual raportat la etajele, nivelurile pe care le observăm în jurul nostru. De la nivelul 4 încolo, depășim spațiul ăsta al nevoilor focalizate pe sine. El are și o împărțire între focus pe interesul propriu, focus pe transformare și focus pe binele comun. Și nivelurile 1, 2 și 3, deci cam până spre finalul primilor 30 de ani, în general, el spune că e mult focus pe sine, pe nevoia asta de a te dezvolta la nivel personal, măiestrie personală pentru a deveni un individ viabil și independent, cu cele 3 niveluri, supraviețuire, conformare, diferențiere. Și acum ajungem la nivelul 4, care se întâmplă în general și în decada în care mulți oameni trăiesc crize ale vârstei mijlocii, undeva între 30 și 39 de ani, propunea Barrett, nivelul de individualizare sau transformare, sau în rapoartele mai noi îl numește nivelul de evoluție. Dar hai să-i spunem nivelul de transformare sau de individualizare. La nivelul ăsta, începem să operăm din ce în ce mai mult conștient. Dacă la primele 3 niveluri operăm mult ori instinctual, ori din convingeri inconștiente, la nivelul 4, oamenii încep să se întrebe cine sunt ei când dau la o parte ce au avut nevoie cei din jur de la ei ca să poată supraviețui. Dacă dau la o parte condiționarea din familie, condiționarea culturală sau măcar le conștientizez, nu știu dacă pot să le dau la o parte, dar când devin conștient de care sunt programele astea inconștiente cu care am tot lucrat și în virtutea cărora am operat, la nivelul 4 începem să ne întrebăm cine suntem de fapt noi. Și ăsta e momentul în care mulți oameni când ajung la nivelul 4, și mi-aduc aminte că eu am descoperit modelul când aveam cele mai multe valori aici, încep să meargă la cursuri de cunoaștere de sine, încep să meargă în terapie, încep să facă coaching, încep să fie preocupați să se înțeleagă mai bine pe sine, încep să meargă la retreat-uri, încep în general să se ajute de tot felul de instrumente și de tot felul de servicii, de specialiști, de asistență în a își da seama cine sunt ei de fapt. Devin curioși să-și înțeleagă punctele forte, să-și înțeleagă pasiunile, valorile și motivațiile apropo de ADN vocațional și de cursul care te ajută să le identifici pe toate astea. E momentul în care începi să vrei să vezi cine ești, când dai la o parte ce au avut alții nevoie de la tine să fii. Bun, și după ce am trecut de criza vârstei de mijloc și ne-am mutat atenția de la mi, mergem către we. Da. Adică, așa cum le mapează Barrett, în următoarele 3 niveluri o să vedem că focusul se mută pe binele comun, de la propria noastră persoană, prin
pivotul ăsta al nivelului 4. Da, prin pivotul al transformării, exact, mergem către binele comun, unde nivelul 5, Paul, cum arată? Nivelul 5 pe care el propune că oamenii îl parcurg între 40 și 49 de ani este unul în care, după ce ne-am dat seama la nivelul 4 cine suntem, la nivelul 5 ne dăm seama de ce suntem. Care este, ia uite, surpriza apropo de episodul nostru, care e sensul sau scopul vieții, existenței noastre, ce vrem să aducem în lume, care ne e misiunea. Indiferent cu care din formulările astea rezonați, dragilor, nivelul 5, repet, 40-49 de ani, e momentul în care începem să ne întrebăm foarte tare pentru ce suntem aici sau de ce suntem aici, ce vrem să aducem în lume. Și ăsta profesional este momentul în care de multe ori, chit că avem un job călduț, poate bine plătit, poate într-o organizație în care ne simțim în siguranță, apropo de nivelul 1 ne simțim acceptați și aparținem, apropo de nivelul 2 poate ne simțim chiar valorizați pentru competența și realizările noastre. La nivelul 5, dacă nu e aliniat cu valorile și cu misiunea ta, începi să simți că scârție, începi să simți că parcă nu-ți găsești locul acolo. Și e momentul în care oamenii de multe ori renunță sau încep să considere să renunțe la locuri profesionale confortabile și familiare pentru fie alte roluri tot ca angajat, fie roluri antreprenoriale mai aliniate cu scopul, sensul și misiunea lor. Și în sensul ăsta o să avem și un episod despre tranziții profesionale, despre shift-uri în carieră, mai târziu în sezon cu Mihai Zânt, unde o să intrăm mai în profunzime pe ce facem și cum facem și de ce facem shift-urile astea. Dar 4 și cu 5 împreună, deci nivelul 4 cine sunt, nivelul 5 de ce sunt, Barrett le vede și ca o etapă în evoluția noastră psihologică de coeziune internă. Dacă la nivelurile 1, 2 și 3 am dobândit această măiestrie personală în care am supraviețuit, am obținut apartenență, ne-am diferențiat și ne-am dat seama la ce suntem buni, la nivelul 4 ne-am dat seama cine suntem noi cu adevărat, puncte forte, valori, motivații, personalitate, pasiuni. Punctul 5 mi-am dat seama de ce sunt, ce vreau să aduc în exterior, dacă 4 e cu mai mult focus pe interior, 5 e cu mai mult focus pe exterior. Și înainte de a merge către nivelul 6 din modelul lui Barrett, voiam doar să mai fac 2 completări la nivelul 5, care în perspectiva lui Barrett e despre autoactualizare, că mai sunt alte modele la care ne putem uita și care ne arată lucruri similare. Una dintre ele e extrem de populară, piramidă motivațională a lui Maslow, care la fel ne propunea că odată ce trecem de etapele astea care țin mai degrabă de supraviețuire, ajungem la punctul în care motivația noastră devine autoactualizarea și acolo vrem să devenim mai buni, mai învățați, avem preocuparea asta mai degrabă pentru a crește decât pentru a ne menține în siguranță. Și un lucru similar e și abordarea pe care o are Carl Rogers, care de altfel e contemporan al lui Maslow, care propunea ideea asta că atunci când avem un mediu potrivit pentru noi, care ne îngrijește, ne susține, într-un fel, atunci când avem un mediu care ne îndeplinește nevoile de la etajele 1, 2, 3, da. Tendința psihicului nostru în mod natural este către autoactualizare. Dacă suntem în contexte de viață în care să ne fie îndeplinite nevoile de supraviețuire, suntem iubiți, suntem susținuți, ne este îngrijită și ne e crescută stima de sine, în mod natural noi către autoactualizare mergem. Și după ce am ajuns aici și ne-am dat seama cine suntem, ne-am dat seama de ce suntem, la nivelul numărul 6, pe care Richard Barrett îl propune ca fiind în general între 50 și 59 de ani, vrem să facem ce făceam la nivelul 5, să ne trăim acest scop sau sens odată ce am descoperit scopul sau sensul existenței noastre. La nivelul 6 vrei să colaborezi împreună cu oameni cu scopuri sau sens similar, pentru a aduce o diferență pozitivă în lumea în care trăiești. Eu când am făcut formarea m-a ajutat să înțeleg așa. La 4 te prinzi cine ești sau înțelegi mai bine cine ești.
La 5 înțelegi de ce ești și începi să acționezi în virtutea acestui scop sau sens nou descoperit, misiunea ta personală. Și la nivelul 6 vrei să străiești misiunea asta personală împreună cu alți oameni cu misiuni similare, făcând împreună lucruri mai mari decât putea fiecare dintre noi să facă de sine stătător. Mhm. Mi-a plăcut foarte mult perspectiva asta. Mi-aduc aminte când am făcut formarea că eram coleg în grupă cu Alice, care acum predă dezvoltarea verticală a adulților, cu Alice Anagnostakis, și Alice povestea, ea era la momentul respectiv, avea cele mai multe valori la nivelul 6 și spunea că simte foarte tare nevoia să meargă într-un loc unde sunt și alți oameni care cred în lucruri similare cu ea sau care au misiuni similare și să construiască cu ei. Și e foarte interesant, eu fiind la nivelul 4, de exemplu, la momentul respectiv unde începeam să mă prind care îmi sunt valorile, care îmi sunt punctele forte, care începe să fie sensul meu, începeam să-mi cristalizez și misiunea profesională, misiunea personală. Era foarte intangibil pentru mine spațiul ăsta din care vorbea și simt să împărtășesc asta aici, pentru că când am făcut formarea în metodologia asta în coaching, formatorul ne împărtășea ideea asta că e destul de greu să acompaniezi într-un proces de coaching pe cineva care e la un nivel la care tu n-ai ajuns încă. Mhm. Și spun asta și pentru că suntem la penultimul nivel și s-ar putea, pe de o parte, să vă regăsiți în sarcinile de dezvoltare sau în focusul de la niveluri diferite, poate supraviețuire financiară, poate apartenență la o echipă, poate nevoia de a performa, de a ieși în evidență. Uite, eu la nivel 3 mi-aduc aminte că aveam multe de-astea. Cel mai tânăr trainer, primul director de comunicare de sub nu știu ce vârstă. Aveam foarte mult nevoie să ies în evidență. După aia, la nivelul 4, mi-aduc aminte că au fost ani în care eram super fascinat de orice lucru care ținea de cunoaștere de sine. Practic, atunci am și scris, cred că 80% din materialele pe care le-am folosit ulterior în Mind Architect au fost scrise în perioada în care, în modelul lui Barrett, eram la nivelul 4 și eram super flămând de cunoaștere de sine. Și acum, de exemplu, simt foarte tare, eu am refăcut testul ăsta odată cu construcția programului ADN vocațional, anul ăsta l-am refăcut și cele mai multe valori văd că le am la nivelul 6. Și la nivelul ăsta simt foarte tare nevoia de a aduce un impact pozitiv în lumea din jur, în linie cu sensul pe care mi l-am descoperit la nivelul 5, care la mine e foarte mult despre educație și a ajuta oamenii să se cunoască mai bine, dar simt să o fac împreună cu alții. Așa că vă mulțumesc că sunteți cu mine în episod și în echipă și proiectele astea mai mari împreună decât putem face fiecare de sine stătători. Asta simt că e definitoriu pentru nivelul 6. Eu mă gândeam la vârstele orientative pe care le propune Barrett, dacă nu cumva pe măsură ce există mai multă psihologie și psihoeducație, nu încep să coboare unele din vârste. Adică îmi veneau în minte oameni mai mulți care mi se pare că sunt în individualizare la 25 de ani. Individualizarea fiind nivelul 4, da. Cred că e valid ce spui, Adi, cu o mențiune importantă. Iară simt să subliniez asta că poate și ajută oamenii care ne ascultă. Dacă ai satisfăcute nevoile de la nivelurile 1, 2 și 3, deci ai destul cât să simți că ai destul, te simți acceptat, văzut, valorizat în relații, cuplu, familie, birou și așa mai departe, și simți că ești bun la ceva, simți că ești valoros, simți că te-ai putut diferenția de cei din jur pe criterii de competență, mintea, cum ne zicea și Luciana mai devreme, are tendința asta să graviteze în sus, să meargă către nivelurile superioare. În egală măsură, eu cunosc și oameni care au vârsta dincolo de 30-39, unde e nivelul de individualizare ăsta, unde îți dai seama cine ești, și văd că sunt în continuare foarte ancorați în nivelurile de jos, 1, 2 sau 3, fie, de exemplu, nivelul 2, și chiar am primit niște întrebări care poate să lege frumos de asta, apropo de poziția asta de nu mă simt văzut în organizație, nu mă simt auzit, nu mă simt acceptat, nu simt că aparțin, și poți să o vezi la oameni care au 40 de ani sau 50 de ani, sau, de pildă, din păcate, cum e aproximativ o treime din populația României, care s-ar putea să-și găsească foarte mult sens în muncă pentru nivelul 1, pentru supraviețuire, nu pentru că n-au psihoeducație, ci pentru că trăiesc poate în contexte de viață unde nu au suficiente resurse cât să nu se gândească la ele.
Mhm. Da, are sens. Și mi-a mai plăcut mult asta până vă spun și nivelul 7 foarte pe scurt, la care eu n-am ajuns și despre care o să fiu foarte succint. Ce mi-a mai plăcut mult în formare cu Patrick, cu formatorul cu care am făcut cursul ăsta, a fost că spunea că în orice moment al vieții noastre, tu poți, de exemplu, să fii actualmente la nivelul 6, psihologic vorbind, sau la 5, să-ți trăiești sensul, să cauți, să faci lucruri cu sens și așa mai departe, dar dacă trăiești atentate la nivelul 1, 2 sau 3, alea cu focus pe interes propriu, pe a deveni viabil și funcțional de sine stătător, temporar, psihologic, te întorci la nivelul respectiv. Adică foarte concret, dacă eu sunt la nivelul 6, dar trăiesc un divorț sau trăiesc o ruptură importantă într-o relație importantă pentru mine, fie personal, fie profesional, temporar mintea mea se duce înapoi la nivelul 2, unde focusul e pe a aparține, armonizarea relațiilor, conexiune cu cei din jur, rezolv problema și după aia revii direct la nivelul de unde ai coborât. În cazul ăsta, în exemplu meu, la 6. Sau dacă îți pierzi toți banii, faci o investiție proastă, îți pierzi toate economiile, toți banii, te întorci temporar la nivelul 1, Mhm. adresezi ce e la nivelul 1 și după aia nu mai treci iară prin 2, 3, 4, 5, te duci înapoi de unde ai venit. Și pe mine m-a relaxat mult chestia asta, pentru că mi-aduc aminte când am descoperit modelul, eram într-o perioadă unde grijile mele financiare nu dispăruseră complet, erau spre rezolvare, dar nu dispăruseră complet și observam tensiunea asta în mine între vreau să mă cunosc mai bine și să fac lucruri care au sens pentru mine aliniate cu misiunea, dar trebuie să mănânc, să plătesc facturi, chirie și așa mai departe. Și mă tot mișcam între 4, 5, 1. 4, 5, 1. Mhm. Și m-a relaxat ideea asta că pe parcursul vieții noastre tot revizităm 1, 2 și 3 în funcție de dacă apar atentate acolo. Nivelul 7. Nivelul 7, care Barrett spune că se trăiește și se accesează undeva, în general, după 60 de ani, este nivelul la care noi simțim să servim. Selfless service sau serviciul ăsta altruist, lipsit de mize de așteptări, e momentul în care ne găsim sens în a fi de folos celor din jur, fie că vorbim de familie, e momentul în care cel puțin în trecut mulți oameni deveneau bunici, fie că vorbim de comunitate, să servești comunitatea din care faci parte, sau în unele cazuri să servești omenirea, umanitatea, planeta. Și chit că ne uităm la exemple mai simple, cum ar fi exemplul unui bunic sau unui părinte care își găsește mult sens, multă bucurie, multă semnificație în a fi aproape de familie, sau că ne uităm la exemple cum ar fi, nu știu, Warren Buffett sau alți oameni cu foarte mulți bani care încep să-și doneze mare parte din avere pentru a rezolva probleme ale umanității și își găsesc sens în asta. Nivelul 7 este cel în care începi să te preocupe generații viitoare, în care practic focusul este cel mai departe posibil de tine însuți și cel mai mult focalizat pe planetă, sustenabilitate, generații viitoare și așa mai departe. Giving back. Mie îmi vin în minte mulți oameni care cam la vârsta asta au început să scrie foarte mult. Din zona asta de non-ficțiune, e așa, parcă Ia luăm. Da, parcă se aprinde așa un soi de bec care mută focusul pe a da mai departe lucrurile pe care le-am acumulat, le-am învățat, le-am înțeles despre lume. Da. Mhm. Excelent. Bun, și ăsta este modelul, dragilor. E o mică și succintă prezentare a lui, chit că ați stat cu noi până la finalul ei. Eu de aici simt să subliniez până vom merge noi și la niște întrebări de la comunitate, pentru care vă mulțumim că le-ați adresat pe Instagram și pe restul canalelor noastre de comunicare. Deci, toată lumea trece prin aceste 7 niveluri mai devreme sau mai târziu. Evoluția sau parcurgerea lor depinde de satisfacerea nevoilor și sarcinilor de dezvoltare de la fiecare nivel. Unii dintre noi putem să parcurgem anumite niveluri mai repede, alții mai greu și nu e nimic în neregulă cu asta. E bine să stăm la fiecare nivel cât avem nevoie, până când simțim în mod natural că atenția, conștiința, focusul nostru mental merge în altă parte. În felul în care trăim asta, mai întâi mintea noastră e mult focalizată pe interes propriu, pe măestrie personală, apoi apare pivotul ăsta de transformare și apoi focusul atenției noastre merge pe binele comun, chit că vorbim de familie, de comunitate sau de
lume în general și în linie cu modelul ăsta putem să vedem și cum sensul pe care îl găsim în muncă poate să fie foarte diferit. De la momentele în care munceam pentru supraviețuire, în care unii poate că încă suntem, la momentele în care muncim într-o echipă sau organizație pentru că simțim că aparținem și nu vrem să plecăm dintr-un grup pe care îl simțim aproape ca familia noastră, la nivelul 3, în care s-ar putea, de exemplu, să schimbăm mai multe organizații sau roluri ca să demonstrăm că putem mai mult și să căutăm constant să creștem și să demonstrăm. La nivelul 4, în care s-ar putea să luăm o pauză, să stăm să ne gândim la ce vrem să facem profesional de aici înainte și să ne găsim sens în un pic de retragere, de contemplare, de reflexie. La nivelul 5, în care poate că renunțăm la niște bani sau la niște contexte profesionale călduțe ca să facem ceva ce simțim că e mai aliniat cu noi. Asta a rezultat foarte mult și în cercetarea Vocația Românilor sub lupă pe care am făcut-o în contextul lansării proiectului ADN vocațional. Acolo chiar vedeam asta, că oamenii cumva între 30 și 45 de ani erau foarte mult focalizați pe a reduce încărcarea, a obține mai multă stare de bine, well-being și a face lucruri care le aduc sens. Și apoi nivelurile 6, unde căutăm ca acest sens să fie trăit împreună cu alții și să construim alături de alții mai mult decât am putut singuri, impactul ăsta amplificat de colaborare, și la nivelul 7, serviciu altruist în toate formele lui. Mhm. Și acestea fiind spuse, ultima parte a conversației e, la fel ca în toate episoadele din sezonul ăsta, dedicată întrebărilor pe care le-am primit de la voi. Așa că o să încep cu prima întrebare, care se referă la context organizațional, dar vorbește despre ce poate să facă fiecare dintre noi individual. Și ea sună în felul următor. Cum putem să funcționăm la locul de muncă atunci când nu rezonăm deloc cu managerul și nu putem schimba nimic pe partea asta, într-un context în care rolul e unul de care suntem pasionați? Măi, aici mă bucur că am vorbit despre modelul ăsta înaintea lui Barrett, pentru că îmi vine să răspund că depinde foarte tare unde simțim că suntem. Să fii într-un loc de muncă unde nu rezonezi cu managerul sau unde poate chiar trăiești dificultăți emoționale și psihice serioase în relație cu managerul direct. Asta e de altfel și una din trăsăturile pe care cei de la Gallup le-au văzut ca fiind foarte importante pentru angajament la locul de muncă. 70% din angajamentul unei echipe e atribuit managerului direct, deci dacă acolo e o relație care nu funcționează, ăsta e un stresor garantat și e cumva firesc să nu-ți găsești locul. Eu aș completa cu mențiunea asta foarte importantă că depinde ce sens găsesc eu zilele astea în munca mea. Dacă, de exemplu, am focus pe supraviețuire și am nevoie de locul ăsta de muncă pentru că altfel nu pot să supraviețuiesc material, s-ar putea ca lipsa mea de chimie cu managerul sau contextul dificil să fie ceva complicat de depășit, tocmai pentru că sunt într-un context și la un nivel de focalizare al atenției în care simt că nu-mi permit să plec. Pe de altă parte, dacă îmi dau seama că eu nu rezonez cu omul ăsta, că avem un conflict valoric, că ce îmi propune sau ce cere organizația sau omul ăsta de la mine e dezaliniat de la valorile mele, care e o preocupare mai degrabă de la nivelul 5, ăla cu sensul muncii, s-ar putea să-mi fie mai ușor să mă reorientez către altă echipă sau altă organizație, deci eu la ce aș invita, neavând un răspuns alb-negru, fă asta sau nu face asta, e să vedem lipsa aia de rezonanță cu managerul de la care din nivelurile astea descrise ar veni. Nu-mi vede performanța, care e de nivel 3, nu simt că mă acceptă ca persoană, care e de nivel 2, nu simt că e aliniat cu valorile mele, care e de nivel 5, și să ne dăm seama despre ce e de fapt lipsa aia de rezonanță. Și aș mai adăuga dacă e doar o lipsă de rezonanță sau dacă e vorba de faptul că îmi încalcă în mod activ valorile. Că dacă e despre încălcare, atunci poate e util măcar să încerc să comunic despre asta cu omul respectiv. Că de multe ori omul poate că nu-și dă seama că asta face. Poate e rost de niște găsirea unui middle ground acolo. Mhm. Având în vedere că persoana care ne-a adresat întrebarea a specificat că nu poate schimba nimic legat de asta, mă gândesc că e posibil să fi încercat să vorbească sau să apeleze la alte pârghii, însă da, e și asta o perspectivă super utilă. Mhm. Întrebarea numărul 2
e legată de trendul ăsta cu retire early și aici o să vă invit, dacă avem date, să vorbim puțin și despre ce se întâmplă cu sensul nostru legat de viața profesională, când viața profesională iese din ecuație. Mhm. Deci, legat de trendul cu retire early, dacă ne-am pensionat toți la 45 de ani, să zicem, cu rezerve puse deoparte, ce-am face totuși ca să nu o luăm razna? Și aici adaug eu o completare, așadar ce se întâmplă cu sensul nostru în relație cu munca Mhm. atunci când nu mai avem o obligație legată de a munci? Eu o să răspund așa la asta, ci că sunt date destul de multe, nu știu să citez un studiu pe din afară, dar e foarte vehiculată ideea asta și are mult sens, dat fiind tot ce am vorbit despre sens în episodul ăsta, că oamenii când se pensionează, respectiv când ies din activitate, de multe ori trăiesc scădere ale stării de bine până la depresie în cazul unora și aici aș spune așa. Dacă eu în activitatea aia profesională pe care o aveam, fie că îmi plăcea, fie că nu îmi plăcea, că era aliniată cu mine sau mai puțin, dacă eu găseam mult sens în chestia asta, dădeam vieții mele mult sens prin faptul că sunt paznic la școală sau orice rol aș avea, director general, pictor, sculptor, bibliotecar, avocat, doctor și mă retrag, noi în momentul ăla pierdem o mare parte și din timpul pe care îl umpleam zilnic cu activitate, pierdem activitatea care ne consuma multe ore într-o zi și apare un vid de structură temporală în programul nostru și știm că psihicul nostru operează foarte tare cu nevoia asta de a structura timpul, e o perspectivă din analiză tranzacțională, dar totodată poți să-ți pierzi de pildă și identitatea și asta se întâmplă frecvent, mai ales în cazul oamenilor care aveau niște identități foarte respectate și apreciate social, registru medic, doctor, avocat, nu știu, profesor și așa mai departe, care când se pensionează sau când ies din activitate nu pierd doar acele 8, 10, 12 ore pe zi în care făceau ceva profesional, dar pierd o parte semnificativă din cine erau sau cu ce se identificau. Și atunci cred că o reașezare sănătoasă pentru starea noastră de bine și pentru psihicul nostru este să nu ne mai uităm la muncă sau la sensul muncii noastre drept la ceva ce vine din exterior, ci în linie cu tot ce am vorbit în episod, e grozav dacă dăm noi un sens muncii noastre și chit că eu am destule resurse financiare să nu mai muncesc, cum ar fi această pensionare la 45 de ani, eu în continuare pot să găsesc sens pentru orele din viața mea, să umplu cu semnificație și să mă angajez în activități în funcție și de nivelul la care sunt, apropo de modelul pe care tocmai l-am prezentat, care să-mi hrănească psihicul, noi stabilind încă de la începutul episodului că nevoia de sens e una universală care nu dispare când te pensionezi. Mhm. Și cu întoarcere la una dintre resursele pe care le-ai menționat în setarea de cadru, Paul, așa cum propunea și Daniel Pink, autodeterminarea, măestria sunt lucrurile care ne motivează intrinsec. Observăm deci că niciuna dintre ele nu ține neapărat de care e programul care e impus la locul de muncă sau care e activitatea sau care e lista de task-uri pe care trebuie să le facem. Așadar, felul în care arată activitățile noastre, dacă ne uităm prin lentila asta a propunerii lui Daniel Pink, nu e neapărat legată de conceptul, sau mă rog, de definirea conceptului de muncă pe care o avem noi pentru perioada asta din viață în care avem o viață profesională și pun niște ghilimele în aer când spun asta. Mhm. Eu mai am un gând uitându-mă din lentila modelului PERMA, așa nume că dacă mă gândesc la toți pensionarii fericiți, îmi vine să le zic, pe care i-am văzut sau de care am auzit de prin viața mea, sunt oameni care și-au găsit alte activități care le hrănesc nevoile alea care în general sunt îndeplinite de muncă, nevoia de engagement, nevoia de meaning, de multe ori care era sau alimentată parțial de muncă și nevoia asta de achievement. Sunt oameni care se apucă de grădinărit la scară, adică încep să țină câte o dita mai grădinița de flori, de legume, de așa mai departe. Mă relaxez performant. Da. Doar că diferența mi se pare că vine din faptul că
cum să zic, pensionarea cu rezervele deoparte înseamnă că nu mai ai niciun soi de presiune legată de câți bani faci din lucrul respectiv, ceea ce poate fi eliberator. Da. Și decodificarea și cu modelul pe care l-am prezentat ăsta al lui Barrett e că dacă tu ai rezolvat problema banilor, probabil că nivelul 1 iese din discuție pentru tine, ai resursele să mănânci, să te îngrijești de igienă, de confortul fizic și aia îți eliberează multă bandă mentală pentru nivelurile următoare, unde și pensionat fiind, poți să cauți conexiune în relații și munca sau activitatea pe care o ai de acolo încolo să fie să aparții sau să performeze, apropo de ce împărtășeai, adică cu grădinărit la nivel de performanță, sau poți să începi să petreci, să dedici timp să te cunoști mai bine. Mulți oameni, inclusiv asta fac după pensionare, încep să, mai puțin din păcate în cultura noastră și în partea asta de est a Europei, dar sunt mulți americani care încep să viziteze lumea când se pensionează sau vestici care încep să treacă prin tot felul de experiențe de cunoaștere de sine mai în perioada aia a vieții și tot așa. Sau am mai întâlnit ca formă de servire, ăsta era modelul în România interbelică, asta e vârsta la care te apuci de politică sau ăsta e contextul în care ai resurse suficiente încât nu mai ai nevoie, ai experiența de viață acumulată, ai avut priceperea adunată în ceva ce ai făcut. Acum ai un moment în care ești liber să-i servești pe alții prin rolul ăsta. Excelent. Și mai fac o completare, mă întorc la cum definim munca, pentru că poate că avem o asociere destul de puternică între muncă și activități pentru care suntem remunerați. Dacă ne uităm, de exemplu, la parte importantă din munca pe care o fac cu precădere femeile și bărbații, dar cu precădere femeile, și anume activitățile casnice, rolurile sau activitățile care sunt declinate din creșterea copiilor, din educarea lor și așa mai departe, putem să facem un argument pentru faptul că astea reprezintă în continuare muncă, doar că e mai departe puțin asocierea pentru noi, tocmai pentru că ele nu sunt remunerate. Și atunci mă întorc la sensul nostru cu munca ca instanța sensului nostru cu viața. În perioada 18-45, dacă ne pensionăm mai devreme, sau 23-65, sau oricare ar fi intervalul din viață în care noi muncim, viața noastră profesională e doar o instanță a muncii pe care o facem în toate celelalte contexte în care trăim. Și atunci pensionarea nu reprezintă automat încetarea tuturor celorlalte instanțe. Da, și cred că e super util să invităm, așa, e o notă de reflexie și de ținut minte și pentru noi, mai ales dacă ne găsim mult sens în muncă, dacă munca umple mult sens din viața noastră în general, e totuși util să păstrăm în minte aspectul ăsta să nu fie tot sensul vieții noastre. Că s-ar putea din vari motive să termine la un moment dat, uite și în contextul despre care vom vorbi în episoade ulterioare, asta cu AI-ul, care resemnifică rău de tot sensul muncii pentru mulți oameni. Unele cariere vor dispărea cu totul și atunci e foarte periculos pentru psihicul nostru ca întreaga noastră doză de sens în viață să fi fost luată exclusiv din ce facem profesional. Da. Complet de acord. Ne-am găsit bine noi ăștia aici. Foarte de acord. Aliniați. Aliniați. Și acum, întorcându-ne la sens sau lipsa lui, întrebarea următoare este ce putem să facem când simțim că plutim în derivă și nu mai știm dacă ne place sau nu ne place ceea ce facem. Profesional vorbind. Eu mai în glumă sau în serios o să zic www.adnvocațional.ro. Nu avem un răspuns mai simplu sau mai relevant decât ăsta, să dați o șansă programului ADN Vocațional, care e construit exact pentru a vă ajuta să vă dați seama care vă sunt punctele forte, pasiunile, valorile, motivațiile și trăsăturile de personalitate, și cu teme de reflexie și cu întrebări și cu teste, unele gratis, altele plătite, și după ce identificați toate lucrurile astea, vă propunem o metodologie, un model foarte clar care vă ajută să vă dați seama care sunt traiectoriile profesionale aliniate cu mixul ăsta unic al fiecărora dintre noi. Așa că e cel mai
cum să spun, cea mai bună resursă pe care noi o cunoaștem și la care am muncit mult în a o construi și înainte poate de a cumpăra programul sau de a vă înscrie în programul ăsta și a-i da o șansă, puteți să urmăriți primele episoade din sezonul 12 în care vorbim despre identificarea chemării sau acestui ADN vocațional și acolo trecem prin fiecare dintre elemente, de la puncte forte și cum le identifici, la pasiuni, la valori, la motivații și la personalitate și aveți practic și o resursă gratuită și o resursă contra cost, dar ambele credem că poate să facă mult, mult bine și să ajute tare în contextul ăsta. Eu am și o metaforă aici, ca un foarte scurt răspuns, și anume că te poți gândi ce te face să zici că plutești în derivă și nu că mergi cu flow-ul, ca măcar să te ajute să te lămurești dacă legat de partea a doua, că probabil ești în situația în care nu-ți place ceea ce faci, de asta sentimentul e că e derivă, nu flow. Excelent, mulțumesc, Adi. Bun. Următoarea întrebare este cum să ai disciplina, care de altfel e necesară dincolo de motivație, asta e Absolut. ce ne propune și persoana care ne întreabă, fără să ajungi totuși în burnout sau să dai în rigiditate. Am eu un one-liner aici, și anume că disciplina fără scop este tortură nenecesară. Frumos, foarte frumos. Și ne întoarcem la nevoia de sens, practic, de disciplina asta mă ajută să ajung unde, mă ajută să ajung la ce, mă ajută să merg spre ce, pentru că altfel, cum bine zice întrebarea, chiar este rigiditate. Eu o să completez răspunsul tău cu două gânduri, fiind un om care a avut o relație din fericire de scurtă durată cu burnout-ul, dar ne-am întâlnit, ne-am curtat, am trăit un pic împreună. Măi, una din idei este asta cu odihna și cu a face lucruri care îți ajută sistemul nervos să se regenereze, de la a avea grijă de calitatea și durata somnului, și avem episod pe tema asta, deci cele 7, 8, 9 ore de somn, grijă la calitatea lui, conexiune socială, ideea asta de a fi în contact cu oameni care îți fac bine, care îți hrănesc sistemul nervos, exercițiu fizic și avem o serie întreagă pe YouTube numită Mișcare pentru viață în care vorbim de beneficiile mișcării pentru sistemul nervos, nu pentru estetică sau calorii strict. Și alte practici, reconectare cu natură, reconectare cu sensul pe care l-ai dat vieții sau muncii tale în perioada asta, cred că ajută mult, dar subliniez ideea asta de momente de pauză și de regenerare a sistemului nervos, că oricât de mult iubești ce faci și oricât de disciplinat ești, atâta timp cât rămânem niște organisme biologice, avem nevoie de momentele astea de repaus și de regenerare, 1. Și 2, un lucru foarte practic care pe mine mă ajută în momentele în care simt că am scăderi, picaje, văi așa de, cum să le zic, de cădere motivațională, e să iau un pic de distanță de la activitatea pe care o fac și foarte concret, de exemplu, când am multe zile de curs la rând, încep să simt că nu mai am chef, că nu mai am energie, că nu mai am drive, motivație. Când am făcut o pauză de câteva săptămâni de la livrarea de cursuri sau de la componenta asta de public speaking din viața mea profesională, mi se face dor. După aia, când trece ceva timp și n-am mai avut o înregistrare de episod, simt că mi-e dor. Când sunt înregistrări în fiecare zi, simt că am obosit și că aș vrea altceva. Și distanța față de o activitate pe care o iubim, cred că poate să facă să facă mai mult dor și să apară mai multă dopamină la reexpunere, inclusiv la nivelul creierului. Consumul fără pauză din ceva ce iubim duce ca fiecare unitate consumată să scadă în impact și în plăcere resimțită, în satisfacție resimțită. Și cred că și profesional e la fel. Poate să ajute din când în când să luăm un pic de distanță, poate chiar să explorăm alte activități și alea și contexte bune să ne prindem dacă ce făceam e ceva ce iubim cu adevărat și e în ADN-ul nostru vocațional, doar că am obosit, sau dacă ne dăm seama, băi, e mult mai mișto chestia asta nouă sau din contră, m-aș vedea făcând mult mai mult altceva, e un context bun să pivotăm și o să avem inclusiv un episod despre tranzițiile astea profesionale. Aș mai adăuga un lucru aici, mai ales pentru perfecționiștii dintre noi, care suntem mai predispuși la burnout. Să lăsăm și o zonă
nestructurată, îmi vine să zic. Să avem măcar ceva în viața noastră ce facem pentru pura noastră plăcere, fără standarde, fără nevoie de a performa în lucrul respectiv, ci pur și simplu pentru că îmi place lucrul respectiv. Ideal din zona asta de leisure, exact ce spunea și Paul, dar cu grijă să nu devină încă un lucru în care trebuie să performez. Am început prin a alerga ca să mă relaxez și am continuat prin a-mi pune ținte, targeturi și a alerga semimaratoane. Mhm. Bun. Mulțumesc, Adi, și pentru mine e util asta cu să încercăm să nu facem performanță în orice facem. Da, și uite, inspirat de ce ai spus tu, Adi, aș mai aduce, întrebarea asta ne-a provocat mult, se pare, pe toți trei. Aș mai aduce în discuție conceptul lui Daniel Siegel de integrare, respectiv, așa cum o propune el, metafora asta a unui râu pe care navighează psihicul nostru, între malurile pe care le numește rigiditate, că tot ăsta e cuvântul pe care l-a folosit și persoana care ne-a întrebat, respectiv haos. Și propunerea inspirată de tine, Adi, e poate să ne uităm la disciplină nu ca la un punct, ci mai degrabă ca la un segment, de natură că atunci când navigăm pe râul ăsta să nu trebuiască chiar să o ținem pe o linie complet dreaptă, că e puțin probabil, având în vedere că există și curenți pe care nu îi putem controla, ci mai degrabă să putem să ne mișcăm puțin stânga-dreapta și să fim disciplinați într-un interval, mai degrabă decât într-un punct foarte fix. Mhm. Ce mai simt eu că se poate face aici, dacă tot ne-am pornit, e și să alternezi între activități. Poți să simți că ți-a scăzut motivația sau ți-a scăzut disponibilitatea la efort pentru un anume tip de practică din ce faci profesional, dar că ai energie, timp, chef pentru altceva. Și uite, dau exemple foarte concrete. Eu m-am străduit să-mi construiesc o disciplină în jurul învățării, să încerc să învăț constant lucruri legate de domeniile care mă pasionează, dar am perioade în care observ că nu mai intră un anume tip de subiect. Și zilele astea mă învârt între psihologie, neuroștiință, filozofie, dar și AI, marketing, lucruri care țin legate de media și de zona asta de tehnologie și de AI. Și am perioade în care simt că am chef, energie, curiozitate, disponibilitate pentru unele din temele astea și zile în care simt din contră. Băi, nu mai pot, nu mai intră, dacă mai aud ceva pe tema aia simt că e prea mult. Și disciplina mă ajută să înaintez, dar înaintez exact cum descrii tu, Luci, navigând între țărmurile astea tematice, nu neapărat haos sau rigiditate, cum le spunea Siegel, ci merg tot înainte, dar ușor apropiindu-mă când de țărmul X, când de țărmul Y. Da. Ce mai avem? Mai avem două întrebări. Ia să vedem. Următoarea este așa. Cu ghilimele, politica din corporații. Asta e tema. Întrebarea e cum supraviețuim în mediul corporate, unde după un anumit nivel, percepția persoanei care ne întreabă este că totul devine despre cine te place și contează mai puțin performanța și mai mult cât de compliant, cât de mult te conformezi cu ce ți se cere și ce ai așteptat de la tine, de la superiorul ierarhic. Este o întrebare complicată. Cred că răspunsul îl începem aici și îl continuăm poate și în episodul următor, unde o să povestim despre sensul din perspectiva organizațiilor. Aici am vorbit mult despre sensul din perspectiva individuală. Partea complicată e că, de principiu, cam în orice grup unde ajung să fie suficient de mulți oameni cu obiective suficient de complicate și interdependente, începe să apare și componenta asta politică, într-un fel sau altul. Cred că poate să ajute să nu ne mai uităm la ea ca la ceva de care ne este silă și vrem să ne distanțăm, ca și în politica, cum să spun, aia care ne afectează viața publică. Este parte din sistem și, din punctul meu de vedere, trebuie să ne uităm la cum putem să o navigăm cât mai bine pentru noi, uitându-ne și la care e scopul și sensul muncii noastre. Eu pentru ce muncesc? O fac ca să supraviețuiesc, caz în care s-ar putea să trebuiască să îndur politica asta pentru supraviețuire, dar după ce rezolv nevoile de supraviețuire, să văd ok, la ce fel de politică mă invită organizația asta
Eu aș spune foarte pragmatic așa, dacă îți consumi majoritatea timpului și energiei navigând politică, organizațională sau de echipă, cred că primul pas poate să fie ăsta de a semnala că nu ți-e bine și a încerca cumva să schimbi ceva dacă poți, dar dacă nu poți și ești într-un context în care nu ține de tine, nu simți că poți să avansezi sau să performezi pentru că îți cheltuiești majoritatea energiei în zona aia, dacă nu ești într-un context de viață care te obligă să rămâi acolo, ideal ar fi să schimbi contextul sau mediul cu două note de subsol importante. Prima este asta de a vedea dacă îți permite contextul de viață să o faci fără să îți complici existența puternic, dacă viața ta ar fi într-adevăr mai bună plecând sau ți-ai face viața și mai grea dacă ai pleca în momentul și în contextul ăla. Și doi, cred că e util să și acceptăm că o doză de politică sau de, cum să zic, navigat hățișuri relaționare complicate cu agende diferite a oamenilor diferiți, o să cam găsim în orice formă de activitate profesională de la un nivel încolo, mai ales când ajungem să fim în organizații suficient de mari, unde nu mai poți să ai relații foarte apropiate, personale, pline de cunoaștere reciprocă cu fiecare coleg din echipă. Și cred deci că și un pic din normarea asta a așteptărilor în relație cu ce se poate sau nu se poate la birou, ce e realist să poți să trăiești sau de ce e realist să poți să scapi și de ce e mai puțin realist să scapi, cred că și asta poate să ajute. Eu pot să adaug un citat din invitata noastră din episodul următor, fix pe subiectul ăsta. Așa. Un citat din viitor. I-a zis-o cuiva odată. I-a zis, dacă tu vrei să și promovezi în organizația asta, nu-i destul să te iubească subordonații tăi, trebuie măcar cât de cât să le placă și șefilor tăi de tine. Mhm. Pentru că pot fi unele momente și pot fi unii dintre noi. Mi se pare că în unii oameni rolul de manager activează, eu uneori îi zic instinctul de cloșcă. Da? Am mare grijă de echipa mea și de subordonații mei și în relație cu egalii și cu superiorii devin mult mai contundent, poate. Și uneori e nevoie și de un reframing și din perspectiva asta, adică ceva din atitudinea asta pozitivă, mișto, pe care o am în relație cu subordonații, să văd dacă nu cumva pot să aduc și în relația cu superiorul. Asta e un relief, Adi, pe care cred că trebuie să-l cartăm și navigăm cu înțelepciune, că una e dacă sunt într-un mediu în care majoritatea energiei mele psihice și emoționale e cheltuită pe a face pe plac, care nu e un spațiu în care vrei să stai prea mult timp sau în care o să poți să stai mult timp și să fie bine. Alta e dacă sunt într-un mediu în care trebuie să am grijă și la cum se simt nevoile și așteptările celor din jur, caz în care dacă cineva găsește un mediu fără asta să mă anunțe și pe mine, dacă găsește vreun context în care poți să nu fii preocupat de nevoile, personalitatea, așteptările celor din jur deloc, cred că sunt mulți oameni care îl caută fără să-l găsească, și cred că mai e o convingere care într-un fel din păcate pleacă încă din cum suntem educați și din sistemul formal de educație sau așa școala ca sistem formal, și anume faptul că în experiența noastră educațională noi n-am fost deloc antrenați să ne pese și de relație în procesul de a promova. Trecem într-un model educațional în care erai de cele mai multe ori cam tu cu foaia. Și atunci nu prea conta să-ți pese cum se simte foaia, să-i citești stările, să vezi în ce ape e, să vezi cum se aliniază obiectivele tale cu ale foii. Relația cu șeful era una foarte, cu profesorul în cazul ăla era una foarte de subordonare, nu prea conta ce părere ai tu sau ce simți, ce nevoie ai, conta ce nevoie are profesorul. Și atunci cred că trebuie să dăm un pic un update, să actualizăm și perspectiva asta despre cum relaționăm în context profesional cu alții, că venim cu un model foarte desuet, foarte maladaptativ, dezadaptat, inadaptat, cum vrem să-i spunem, de la ce am trăit în școală și în familii, la ce trebuie să se întâmple în mediul profesional. Și ultima întrebare, cred eu, pentru că merge mână în mână cu asta. Exact. Tot cu ghilimele. Vorbim despre mediile în care simțim că toți ne-ar mânca de vii. Și întrebarea pe care o avem aici este cum facem față în astfel de medii, specific
mai ales dacă suntem persoane care sunt mai degrabă timide, retrase și care simt că sunt făcute să se simtă ca o verigă slabă pentru că nu ocupă mult spațiu, nu au voci foarte puternice. Mhm. Vrei să încep tu, Adi? Da, aici voiam să zic că cu pălăria de psiholog, formularea aia cu ghilimelele cu te-ar mânca de viu mi-a dat bătăi de cap, pentru că mi se pare că poate să însemne diverse lucruri. Dacă te-ar mânca de viu înseamnă diverse forme de abuz organizațional, bullying, mobbing, atunci cred că cel mai bun lucru pe care poți să-l faci este să pleci de acolo, pentru tine și pentru sănătatea ta mentală și fizică. Adică asta ar fi prima jumătate de răspuns. Pentru a doua, predau legătura către Paul. Aici cred că contează foarte mult, deci cu limita trasată de Adrian, dacă suntem într-un mediu care este în mod destul de palpabil, toxic și nasol, soluția e să plecăm. Acum, dacă noi avem fie o personalitate mai orientată către senzitivitate, fie un mindset mai preocupat de relație, lucruri despre care noi am mai povestit în diferite episoade sau în diferite instrumente, e un episod pe YouTube chiar cu Adrian, dacă căutați Mind Architect, LSI, e un instrument pe care îl povestim, îl decodificăm acolo împreună cu Adrian, în care vorbim despre focusul mindset-ului nostru pe diferite planuri și sunt persoane care au tipare de gândire din registru aprobarea celor din jur sau evitare sau subordonare sau apărat de alții făcând apel la reguli și la proceduri, așa numitele tipare de gândire pasiv-defensive. Și atunci eu pot să mă percep pe mine ca o persoană foarte respectoasă, cu mult bun simț, care nu vorbește neîntrebată, care e empatică, care e timidă și percepția mea e nenegociabilă, eu așa mă văd pe mine. Dar dacă eu sunt foarte polarizat în a fi foarte grijuliu, senzitiv, atent la nevoile, emoțiile și, în general, relația cu cei din jur e ceva ce mă preocupă mult, s-ar putea când interacționez cu oameni care sunt fie un pic mai focalizați pe sarcini și pe propriile nevoi decât pe ale celor din jur sau sunt persoane care sunt mai puțin senzitive la relație, să mi se pară că eu sunt mâncat de viu, că sunt ignorat, că nevoile mele nu contează. Și atunci recomandarea e să evaluăm dacă chiar suntem într-un mediu toxic care ne-ar mânca de vii. Recomandarea acolo clar e pleacă. Mhm. Dar dacă observ că în majoritatea relațiilor din viața ta ai tendința să simți că tragi paiul scurt sau că tragi lozul pierzător pentru că ești un om de treabă blând, bun, senzitiv, empatic și ceilalți se folosesc de tine și observăm că în contextele astea diferite constanta sunt eu, s-ar putea acolo să fie nevoie să lucrez eu un pic la propriul meu mindset și la propriile mele tipare de gândire sau la propriile maniere de a mă purta în interacțiune cu alții, s-ar putea să fiu eu un pic prea polarizat către a nu deranja, a face pe plac, a nu mă certa. De multe ori, de altfel, energia asta foarte grijulie și senzitivă în relație cu alții, fiind văzută drept ceva bun. E bine să mai lași de la tine, întoarce și tu obrazul celălalt, ai taci tu din gură ca să nu ne certăm. E foarte împământenit și prezent în mintea noastră. Sunt prezente replici de felul ăsta care pot să ne ducă în mediul profesional într-un spațiu în care să simțim că noi nu contăm, nu neapărat pentru că ceilalți nu ne-ar da credit dacă am vorbit, ci pentru că noi nu prea avem tendința să ne arătăm, să vorbim și să ne expunem, că sistemul nostru nervos a învățat în trecut că e periculos dacă o facem. Chiar dacă acum sunt într-un loc în care nu mai e periculos, și uneori întâlnim în momentul în care evaluăm, de exemplu, dinamici de echipă, situații în care exact aceeași interacțiune, aceeași decizie sau discuție împreună, să zicem noi trei aici, eu am sentimentul că am purtat o dezbatere robustă, o discuție mișto și altcineva s-ar putea să aibă sentimentul că, bă, dar ăștia au vorbit în continuu, eu așteptam să se oprească toți deodată 2 secunde ca să intervin și eu cu o replică și n-a mai venit momentul până la final. Exact. Da. Și noi am trăit în echipă genul ăsta de situații, deci e de verificat un pic cât e mediu și cât sunt eu. Da. Stimați tovarăși,
Dacă ați rămas cu noi până la final, eu vă felicit. A fost o discuție foarte consistentă despre sens în muncă. Nu mai recapitulăm tot, dar m-aș bucura tare să rămână cu voi ideea asta că nu există un sens intrinsec, deși psihicul nostru îl caută foarte tare și nevoia de sens e o nevoie universală pe care o are toată lumea, mintea noastră fabrică sens, chit că el există sau apare din exterior, chit că nu, că e ceva ce ne dă energie, ne dă motivație și absența lui duce la lipsă de angajament și la depresie în unele cazuri, că există un model, și anume ăsta al lui Richard Barrett, care vă poate servi drept o busolă sau o hartă care poate să vă arate în diferite momente ale vieții voastre profesionale care e sensul pe care îl căutați, fie conștient, fie inconștient. Și în episodul următor, la care Adi a făcut deja un pic de teasing, o să povestim despre ce pot face și organizațiile, dincolo de ce putem face noi ca indivizi, ca să reușim să reaprindem un pic flacăra asta a sensului în relația între organizații și indivizi. Parafrazându-l pe Kennedy, azi a fost despre ce poți face tu pentru sensul tău, data viitoare o să fie despre ce poate face organizația ta pentru sensul. Pentru tine. Mulțumesc, oameni buni, că ați fost cu mine în episod. Mulțumesc și vouă dacă ați rămas cu noi până la final. Îmbrățișări și ne auzim vinerea viitoare. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de casă. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.